Salut, scorpioni! Voi face citirea pentru luna plină din balanță și eclipsa de lună, tot în balanță, care se perfectează pe 25 martie. În balanță, pentru voi este o casă a secretelor, a karmei, a sacrificiilor, a sănătății, a iubirii, a datoriilor. Haideți să vedem ce sfat primiți din partea oracolului Lenormand. Este un moment în care voi veți avea niște răspunsuri la orice ați fi început cu 6 luni în urmă, și am putea spune că poate să vă aducă și niște schimbări, vorbind de eclipse. Găsiți mai multe explicații la horoscop. Și iată că pentru voi accentul se pune foarte mult pe o afacere legată de bani. O afacere care poate să presupună și lichide. Avem un aspect foarte important pe pești. Deci, gândiți-vă la bani care să-i obțineți dintr-o afacere pentru care voi ați făcut niște eforturi. Și iată că aceste aspecte primesc o situație în care voi puteți să luați o alegere. Deci, dă niște aspecte aici legate de o situație în care voi puteți să faceți o alegere între două drumuri diferite. O alegere în care voi ar fi bine să vă gândiți la credință, la karmă. Această cruce poate să reprezinte și o situație care vă este cumva destinată să vă treziți cu această alegere, care depinde numai de voi. Este ceva care totuși este legat de societate, de a socializa sau chiar de a vă extinde cumva, de a avea o reușită socială sau chiar de un aspect în care voi puteți să faceți o alegere legată de mediul vostru, de un mediu natural, sau să vă gândiți la și la credință chiar când faceți această alegere. Haideți să vedem ce sfat primiți din partea tarotului ermetic. Oracolul, am văzut, este clar de bani, faceți niște schimbări aici și clar veți face o alegere care să vă aducă mai mulți bani. Gândul vostru este legat de această afacere. Haideți să vedem, deci, sfatul tarotului pentru voi, fiindcă presupune și o schimbare. Deci, cumva să faceți o alegere între două drumuri opuse, între viciu, virtute, ne gândim și la credință. Deci, vom vedea aceste aspecte. Și iată, este vorba și de o așteptare. Voi ați așteptat destul de mult timp. Doiul de bâte arată invers, deci în loc să spună Marte în berbec, berbecul în Marte. Deci am zice că este o așteptare lungă. Voi ați acționat cumva, ați întreprins ceva, ați făcut ceva, v-ați dorit ceva și aceste acțiuni ale voastre s-au lăsat așteptate. Nu ați putut să beneficiați de aceste roade pe care le-ați vrut voi să obțineți. Și iată că aici vine un rege de spade, care este o persoană cu ascendent zodie, un bărbat matur, învărsător, o persoană cu foarte multe aspecte pe vărsător,
care își permite să vină și să vă dea niște sugestii, niște legalități să emită, niște legalități să emită anumite decizii legate de o creativitate, de o creație care este la început, o creație în care voi sperați să obțineți niște venituri importante, dar trebuie să știți să vă organizați această creativitate genial. Și este vorba și de o inițiativă care la fel să vă aducă o dezvoltare, o creștere, un aspect foarte benefic, un 3D bâte. Deci, ceva de care vă ocupați în amănunt, dar și țineți cont de sfaturile sau de îndrumările unui suveran. Regele nu este un suveran, o persoană care își arată stăpânirea legată de aspectele de legalitate, de alegeri pe care trebuie să le faceți. Haideți să vedem aceste rune ce spun. Și iată, avem aici, da, deci astea să le punem așa, rămân așa cum sunt, asta o iau. Este și un aspect legat de judecată. N-ați avut noroc. Astea toate le trag aici. Bun, și iată. Aveți, am zice, o situație destul de dificilă prin faptul că voi ați spera să aveți noroc, dar s-ar părea că nu ați avut noroc. Ați făcut o mutare care nu a fost benefică pentru voi, v-a adus numai probleme, dispute. Această mutare a fost în urma unei alegeri. Voi ați ales, nu v-a impus nimeni nimic, ați avut niște informații, dar le-ați neglijat și acest lucru v-a adus într-o situație în care aveți numai blocaje, nu puteți merge mai departe, tocmai datorită unor persoane care v-au cunoscut interesul pentru o afacere, pentru ceva care ar fi trebuit să vă aducă o reușită financiară, și aceste persoane au încercat să vă mintă, să vă păcălească, să vă fure, au cunoscut foarte multe aspecte legate de afacerea voastră și la fel de bine aceste persoane s-au implicat pe lângă acestea în viața voastră. Sau persoane care au încercat să vă arate sentimentele lor și de fapt ele ascundeau un interes. Și acest interes merge spre o judecată, spre dreptate, spre un răspuns pe care îl primiți din partea dreptății, a justiției. Dar totuși aici aveți o rună care spune că voi veți fi în situația în care acest răspuns o să vă ajute să schimbați ceva în viața voastră și această schimbare este ca un fel de piatră de hotar, vă ajută să pozitivați această situație care a fost cu totul negativă împotriva voastră. Această mutare a fost cu totul negativă împotriva voastră, voi totuși veți reuși să obțineți ceea ce doriți, deci o relație nouă, beneficii, o situație benefică, o schimbare benefică în favoarea voastră.
ceea ce și observăm din cărțile care sunt aici, aceste gânduri care sunt legate de o alegere, de o schimbare, voi ați făcut alegerea, dar totuși veți avea o reușită. Creativitatea voastră este la început, dar vă ocupați de o inițiativă, de o creștere, o creștere financiară și veți avea și un răspuns din partea justiției, din partea dreptății, da? Care poate să vă aducă chiar această schimbare. Deci, pentru voi, scorpionii, eu zic că a durat destul de mult, ați așteptat, dar veți avea o schimbare benefică. Eu vă doresc numai bine, vă mulțumesc pentru timpul acordat și nu uitați, dacă vă ajută aceste citiri, vă regăsiți în ele, puteți să dați un like, să vă abonați, să transmiteți mai departe, nu vă costă nimic și vă mulțumesc!